Salutare dragilor și bine ați venit pe canalul de previziuni zodiacale Petri Astro. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe dacă v-a făcut plăcere să urmăriți acest material. Și haideți să începem. Știi acele persoane care spun mereu că vor să audă adevărul, oricât de dur ar fi el? Ei bine, unii dintre noi chiar așa sunt. Pentru ei, onestitatea este piatra de temelie a oricărei relații, fie ea de prietenie, de dragoste sau profesională. Detestă minciuna și vor să știe exact pe ce se bazează, chiar dacă asta înseamnă să înfrunte o realitate mai puțin plăcută. Adevărul, spun ei, te eliberează și te ajută să construiești pe un teren solid. Dar pe de altă parte, există și persoane care nu sunt la fel de pregătite să facă fața adevărului gol-goluț. Nu este vorba de reavoință, ci pur și simplu nu sunt suficient de puternice, nici mental, nici emoțional, pentru a procesa informații șocante sau dezamăgitoare. Aceste persoane se panichează ușor când se confruntă cu situații limită, nu știu cum să gestioneze eficient problemele și de multe ori preferă să trăiască într-o realitate proprie, o lume pe care și-au construit-o cu atenție de-a lungul timpului pentru a se proteja. Această bulă de confort le oferă siguranță și liniște. Astrologia ne oferă câteva indicii despre cine ar putea fi mai predispus la acest comportament. Așadar, haideți să descoperim împreună care sunt cele 4 zodii care acceptă cu mare dificultate adevărul. Prima zodie de pe lista noastră este Racul. Sensibili și empatici, racii sunt cunoscuți pentru natura lor protectoare, dar și pentru o doză considerabilă de suspiciune. Când vine vorba de a avea încredere în oameni, racii sunt extrem de precauți. Nu se aruncă cu capul înainte și preferă să se asigure de 1000 de ori înainte de a acorda cuiva încrederea lor deplină. Din acest motiv, atunci când îi se prezintă un adevăr, mai ales unul care îi vizează direct sau pe cei dragi lor, prima lor reacție este să îl pună la îndoială. Nu vor crede pe cuvânt, ci vor dori să își facă propria documentare, își pun constant întrebări, analizează fiecare detaliu și se îndoiesc de motivele celor din jur. Acest proces de verificare continuă până când sunt absolut convinși că se pot baza pe informația primită și pe persoana care le-a transmis-o. Nu este neapărat că nu vor să accepte adevărul, ci mai degrabă că au nevoie de propriul lor proces de validare pentru a se simți în siguranță cu el. Carapacea lor emoțională este greu de penetrat, iar adevărul trebuie să treacă prin multe filtre înainte de a fi acceptat. Următoarea zodie este Fecioara. Perfecționiste și mereu atente la detalii, Fecioarele au un plan pentru absolut orice. Le place ordinea, controlul și ca lucrurile să meargă exact așa cum și le-au imaginat. Problema apare atunci când realitatea nu se aliniază cu planul lor. Când lucrurile o iau razna, Fecioarele se îngrijorează foarte repede, iar anxietatea pune stăpânire pe ele. Tendința lor naturală este să caute un vinovat, iar de cele mai multe ori, acel vinovat nu sunt ele. Le este extrem de greu să accepte că ar fi putut greși sau că planul lor perfect avea de fapt fisuri. Din acest motiv, se găsesc frecvent în centrul unor momente critice, dar nu excelează deloc în gestionarea situațiilor de criză. Adevărurile dure, mai ales cele care le critică munca sau deciziile, sunt aproape imposibil de digerat. Nu fac față impactului emoțional și preferă să se distanțeze, să ignore ceea ce spun cei din jur și să continue să creadă în propria versiune a realității, una în care ele au avut dreptate de la bun început. Pentru o fecioară, a accepta un adevăr incomod înseamnă a accepta imperfecțiunea, iar asta este o pastilă foarte amară de înghițit. A treia zodie care se luptă cu adevărul este Balanța. Guvernate de Venus, planeta iubirii și a armoniei, balanțele caută echilibru și frumusețe în tot ceea ce le înconjoară. Ele pur și simplu nu sunt echipate pentru confruntări dure și realități crude. Dorința lor cea mai mare este să se înconjoare de optimism, pozitivitate, încredere și o dispoziție bună. Ele sunt diplomații zodiacului, cei care aplanează conflictele și aduc pacea. Însă viața nu este mereu roz,
iar balanțele știu asta, chiar dacă nu vor să recunoască. Le este foarte greu să accepte adevăruri care le pot tulbura armonia interioară. Au nevoie ca din când în când cineva să le aducă cu picioarele pe pământ și să le amintească să fie realiste, să se pregătească și pentru vești proaste sau pentru situații care le pot afecta acel echilibru fragil pe care l-au construit cu atâta migală. Pentru o balanță, a accepta un adevăr neplăcut este ca și cum ai introduce o notă discordantă într-o simfonie perfectă. Vor evita acest lucru cu orice preț, chiar dacă asta înseamnă să amâne inevitabilul sau să trăiască într-o negare politicoasă. Și ultima, dar nu cea din urmă, zodie de pe lista noastră este cea a peștilor. Visători și profund conectați la lumea emoțiilor și a intuiției. Peștii trăiesc adesea într-o lume a lor. Zona lor de confort este vastă și plină de fantezie, iar ei o părăsesc cu mare greutate pentru a accepta experiențe noi sau realități dure. Același lucru se întâmplă și în cazul adevărurilor. Realitatea lor este cu totul diferită în comparație cu cea a altor persoane. Ei se consideră diferiți, niște spirite libere, boeme, care nu se supun normelor. Ideea de a se încadra în anumite tipare sociale este complet străină de felul lor de a fi. Atunci când sunt confruntați cu un adevăr care le spulberă visurile sau le contrazice viziunea idealistă asupra lumii, peștii tind să se retragă și mai adânc în universul lor. Acestea au fost cele 4 zodii care acceptă cu greu adevărul. Dacă ați rezonat sau vă regăsiți, spuneți-mi în comentarii și vă mulțumesc pentru că faceți parte din comunitatea mea. Vă doresc numai bine și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți.